Bun venit tuturor pe canalul Astrovedic. Astăzi vom discuta un tranzit foarte important care ne afectează pe toți și o lume întreagă. Vă readuc aminte că astrologia vedică este asociată cu astronomia și poziția exactă a planetelor, că între astrologia vedică și cea western, europeană, există o diferență extrem de mare de 25 de grade, explicată în nenumărate webinaruri, videoclipuri, pentru că nu s-a ajuns la un consens de a fi oficial verificată cu punctele reale astronomice. Cei care doresc să fie la curent cu evenimentele importante vă puteți abona. Cine nu dorește să-și piardă timpul pe acest canal și nu sunt de acord cu felul direct de a vă relata tranzitul, ignorați canalul fără a scrie comentarii ne la locul lor pentru a nu vă face o karmă. În plus, nu am timpul necesar de a strânge tot felul de comentarii sau de a bloca mesaje răuvoitoare. Sunteți liberi să vizionați orice altceva. Cei care doresc o consultație cu mine, mă găsiți pe pagina mea www.imsherivi.com, unde aveți și multe tipuri de consultație. Nu uitați să trimiteți mai întâi de toate ceea ce cer ca date pe e-mailul respectiv. Și să mergem mai departe cu acest tranzit important. După cum vedeți, am pus o dată, 10 iulie, pentru că pentru o perioadă de timp, Marte până pe 28 iulie, va fi într-o anumită nakshatra, Purva Falguni, deci greșesc, până pe 23 iulie va fi în Purva Falguni și în aspect cu Ketu, nodul sud al lunii, va aduce de fapt mari schimbări. Mai întâi de toate, Purva Falguni, această nakshatra, constelație, are ca simbol șoricelul, care este conectat cu Ganpati, Ganesh. Pentru iubitorii de astrologie vedică este fiul lui Shiva cu cap de elefant, pentru că are un cap împrumutat întotdeauna când vă uitați pe harta voastră natală și doriți niște deblocări, este bine să intonați mantra lui Ganpati. Șoricelul este conectat cu neurobiologia și autoritatea. Este asociat cu transmiterea unor boli incurabile sau boli transmise prin apă. Ciuma, holera, febra tifoidă, giardioza, dezinteria, hepatita A, mai sunt și altele specialiștii sau puteți pur și simplu să căutați. Datorită scurgerilor sau revărsărilor de canalizare, apă scursă din deșeuri sau scurgeri de la ferme în apa freatică. În același timp simbolizează curățarea karmei la nivel de colectiv. Este asociat cu orbirea și cercetarea orbirei. Deci pot fi unele cazuri aici datorită unor substanțe. Purva Falguni face conexiunea cu karma din trecut și fructul karma prezentă. Este asociată cu procesul căsătoriei, uniunii, a copiilor, moștenirea ancestrală sub formă de karmă și este guvernată de un anumit Lord Deity, Bhaga, care aduce prosperitate, care aduce de fapt opulența căsătoriilor
fastuoase, să le spunem. Dar vedeți voi, tot aici este și formula colapsului infrastructurii pământului supus apei. De ce? Pentru că Saturn este în Pești. Și în opoziție cu Marte și Ketu, Marte fiind Pământul, vom avea cu siguranță cutremure, activitate vulcanică și mai ales sub apă. Vreau să țineți minte, poate, pentru următoarele generații, pentru că Saturn stă într-un semn zodiacal 2 ani și jumătate. Când Saturn se află în Pești și în opoziție cu Marte și Ketu, oceanele, apa, vor răspunde cu o catastrofă a tot sistemului geologic. Plăci tectonice în mișcare, tsunami. Care vor fi zonele afectate? În primul rând, insulele, peninsulele, începând din Oceanul Pacific, Japonia, Inelul de Foc, Indonezia, Filipine, Malaezia, Bangladesh, Myanmar, după care mergem în estul Africii, insulele din Oceanul Indian, Kenya, Mozambic, Sri Lanka, Maldives, în India în special în regiunea Mumbai, Kerala și tot ce se află pe placa tectonică a Indiei de Sud, cu ieșire la ocean. Surprinzător va fi în Iran, Irak, Oman și Emirate, datorită unor ploi torențiale ghidate de altcineva. Toate acestea duc la suferința maselor de oameni, lipsa mâncării sau frica indusă, prețuri ridicate, ceea ce duce la distrugerea economiei. Cu alte cuvinte, furia musonului, inundarea coastelor marine, cutremure, tsunami, duc la migrare sau deplasarea în masă din fața apei. Bineînțeles că veți asista la distrugerea agriculturii, epidemii care se transmit prin apă, enumerate anterior la începutul acestui videoclip, de evitat călătoriile sub orice formă, fie apă sau aer, și mai ales între 9 și 13 iulie, mai sunt încă 18 zile, august-septembrie, cel puțin jumătatea lui septembrie, 14-20 este extrem de critic, iar pe termen lung au început din 29 martie 2025, când am explicat schimbări majore atât pe YouTube, pe site, pe blog, cât și pe un videoclip destinat mai ales românilor pe Telegram. Deci, timp de 8 ani vom avea ceva asemănător unui război care de fapt va începe oficial de pe 29 noiembrie 2029 și va ține până pe la mijlocul lui 2033. Nu uitați că toate aplicațiile media sunt deținute de companii puternice care la un moment dat nu veți mai avea acces după aceste postări, ceea ce încep niște restricții și mai ales aceste restricții cred că ați avut o experiență reală cu pandemia. Restricțiile chiar și pe această platformă au crescut. Ar fi bine să mergeți pe Telegram sau site-ul meu, pentru că la un moment dat, în ghilimele, să zicem, lipsa curentului electric sau a semnalului
va stopa tot. Este bine de știut să aveți o rezervă de bani lichizi întotdeauna. Am repetat și mă repet prin a vă muta la sate, știu, comoditatea este mare, dar alegerea este a voastră. Sper din tot sufletul să înțelegeți aceste mesaje, nu vin pentru a vă speria, ci pur și simplu vă spun o realitate, pentru că asta va fi. Și pentru că îmi doresc ca mulți dintre voi să realizați că se schimbă viața. Nu este numai despre AI, inteligența artificială, ci pur și simplu este ceva care acum se manifestă. Aveți grijă de voi? Acest canal este aici pentru a încerca să vă ajute nu numai în a învăța și a vă folosi de astrologia vedică, ci pur și simplu a învăța să trăiți, nu să existați, să trăiți. Vom merge mai departe pe short, cum să învățăm astrologia vedică. Simplu, este baza, să-i zicem, a astrologiei vedice. Puteți urmări cele 30 de zile, care este de fapt un curs extrem de simplu a astrologiei vedice. Numai bine, la revedere, vă aștept cu mare drag pe acest canal, ne auzim!